Salutare și bine ați venit pe canalul About Everything, adică despre toate. Astăzi vă prezint o plafonieră LED. Plafonierea este plăcută ca design atât pe timp de zi cât și de noapte. În descriere vă las câteva linkuri de unde o puteți achiziționa. Când ai o căsuță în provincie, aduci aici tot felul de lucruri pe care nu le mai folosești la oraș. Așa am montat și eu într-una din camere o lustră veche pe care inevitabil o atingeam de câte ori aveam treabă prin cameră. Așa că am cumpărat plafonierea asta ca să rezolv problema. Montajul este simplu, singura mică problemă aș zice, gaura pentru firea plafonierii nu este pe centru, e puțin în lateral. Pe spate este aplicată o bandă de etanșare, dar atenție, nu este dublu adezivă. Pentru tavan o să fie nevoie de o boromașină cu percuție. La mine nu a fost cazul, având rigips pe plafon. Lumina este una suficientă pentru o cameră de zi, iar pe timp de noapte, datorită fosforului, strălucește în întuneric. Sper că v-a fost util, nu uitați să dați un like, share sau să vă abonați.